Ai o idee bună și mult entuziasm pentru o nouă afacere, dar ai nevoie de bani pentru a o scoate de pe teren. În acest stadiu incipient de dezvoltare s-ar putea să doriți să obțineți un împrumut bancar pentru a finanța noua afacere. Obținerea de fonduri de pornire printr-un împrumut de afaceri este o opțiune pentru proprietarii de afaceri care își pot dovedi bonitatea și fiabilitatea. Băncile au mai multe șanse să te aprobe atunci când vii pregătit cu documentație și utilizări specifice pentru suma creditului. Finanțele personale joacă, de asemenea, un rol în obținerea unui împrumut de afaceri, cum ar fi scorul de credit sau activele pentru garanții. Cu toate acestea, poate fi dificil pentru tine de a obține un împrumut bancar pentru a începe o afacere, dacă nu aveți niciun istoric de afaceri sau nicio relație anterioară între tine și banca. Deci, cum face tu a îmbunătăți șansele de a obține un împrumut în fața acestor obstacole? Determinați cât de mult aveți nevoie, fiind aprobat pentru un împrumut de afaceri se reduce la fiabilitate și de asigurare. Băncile nu vor să împrumute bani cuiva care poate nu-i poate plăti înapoi. Atunci când se aplică pentru un împrumut, veți dori să aibă un caz puternic pentru exact cât de mult aveți nevoie și modul în care aveți de gând să-l plătească înapoi. Puteți arăta creditorului că aveți nevoie de suma pe care o solicitați prin identificarea de ce din spatele împrumutului și a nevoilor specifice pe care le-ar acoperi. Efectuarea estimărilor pentru fiecare element cât mai exact posibil. Descrierea modului în care fiecare element ar sprijini creșterea afacerii, scrierea unui plan de afaceri convingător. Dacă țineți cont de fiecare bănuț din planul de afaceri, este mai probabil să aveți o aplicație de succes. Trebuie să arăți băncii că înțelegi piața și industria în care urmează să intri. Ca parte a planului de afaceri pe care îl prezentați băncii, ar trebui să includeți o analiză detaliată a pieței, a bazei de clienți și a industriei mai largi. Includeți o declarație despre cât de multă cotă de piață credeți că poate capta afacerea dumneavoastră și cum se traduce aceasta în dolari. Pe baza unor companii similare din industrie, dezvoltați proiecții de venituri, cheltuieli și fluxuri de numerar pentru afacere. Acest lucru va ajuta la convingerea băncii că firma dumneavoastră va genera fluxul de numerar necesar pentru a rambursa împrumutul de afaceri. Verificați-vă creditul personal și de afaceri. Un lucru cheie pe care creditorii caută este scorul de credit personal și de afaceri. Dacă demonstrați bonitate prin creditul personal și de afaceri, acesta scade riscul pentru creditor. Cu cât scorul este mai mare, cu atât tu și afacerea ta sunteți mai puțin riscanti pentru creditor. Fiecare afacere are un scor de credit care evaluează comportamentul din trecut, dar unele sunt prea noi pentru a avea un scor de credit precis, dacă la toate. În acest caz, scorul de credit personal este cântărit mai mult în revizuirea băncii. Revizuiți-vă creditul de afacere accesând unul dintre cele mai importante birouri de credit de afaceri, cum ar fi Dun Bradstreet. Diferite birouri de raportare se scalează diferit, deci de la 1 la 100 este cel mai comun interval de credit de afaceri.
1. Puteți verifica scorul de credit personal la un birou de credit important, la instituția bancară sau chiar la aplicațiile financiare. Obțineți-vă documentele împreună. Ar trebui să adunați sau să pregătiți toate documentele pe care doriți să le prezentați creditorului, inclusiv un plan de afaceri, o foaie de cheltuieli și proiecții financiare pentru următorii 5 ani. Asigurați-vă că aveți o analiză detaliată a pieței, a bazei de clienți și a industriei mai largi. Cota ta de piață și modul în care aceasta se traduce în dolari. Proiecții privind veniturile, cheltuielile și fluxul de numerar. Împreună, aceste elemente arată băncii că înțelegi piața și industria în care urmează să intri. Mai mult, va ajuta la convingerea băncii că firma dumneavoastră va genera fluxul de numerar necesar pentru rambursarea creditului. Tu sau oricare dintre partenerii dumneavoastră de afaceri aveți experiență în industrie. Partajați acest lucru în planul de afaceri, deoarece creează mai multă încredere din partea băncii că știți în ce vă aflați. De asemenea, ar trebui să includeți orice experiență de management sau de proprietate asupra afacerii pe care o aveți dumneavoastră sau partenerii DVS. Gaja averea ta personală ca garanție. Dacă aplicați pentru un împrumut de afaceri pentru un startup, veți avea o șansă mai bună la aprobare dacă vă angajați averea personală ca garanție. Unele împrumuturi necesită garanții personale pentru a le asigura. Dacă sunteți un proprietar, puteți utiliza casa ta ca garanție și, probabil, să ia un împrumut de capital de start. De asemenea, puteți utiliza alte active personale, cum ar fi mașini, acțiuni sau obligațiuni. Urmând cei 4 pași de mai sus vă poate dovedi bonitatea și vă poate face un candidat de încredere pentru un împrumut. Dacă crezi în afacerea ta și ai făcut cercetările necesare, o bancă va avea un timp mai ușor să spună da. Puteți obține finanțarea pentru a începe o afacere prin contractarea unui împrumut de la o bancă. Dacă nu puteți obține un împrumut bancar, există și alte surse potențiale de finanțare a afacerii, cum ar fi împrumuturi de la creditori alternativi sau online, granturi și investitori. Poate fi dificil să obțineți un împrumut pentru o nouă afacere. Veți dori un scor de credit personal sau de afaceri puternic, precum și un plan de afaceri solid, care va face creditorul încrezător în capacitatea dumneavoastră de a rambursa împrumutul. Dacă nu puteți obține un împrumut de la o bancă sau de la Small Business Administration, poate doriți să vă uitați în creditori alternativi sau online.